Salutare, dragii mei! Astăzi o să alegem un joc și o să ne jucăm afară pe roata jocurilor. Pe roata norocului. Adică nu e gen Superbet de la... Nu, adică alegi. Stați un pic. Stați un pic. Așa, hai. Așa, hai să începem să scriem. V-ați ascunselea. Ok. Leapșa. Dacă o să se oprească videoclipul, o să revin. Dacă o să se oprească. A, vedem, nu s-a oprit. E bine, ok. Ați ascunselea, leapșa. Mai dați-mi voi niște idei de jocuri. Nu mai știu ce jocuri ne jucam noi. Hoțul și polițistul. Hoțul și polițistul. Trânte, că ne mai trântim așa. Bă, fraților, mi s-a oprit, da, dar oricum nu mai am baterie, așa că eu vă spun pa, pentru că nu le-am luat și o să ne jucăm doar jocurile pe care le-am pus acolo. O să mai fac un videoclip azi în care o să alegem acele jocuri și o să filmeze Luca Mic sau Luca Mare, pentru că o să-mi trimită filmarea mă bâlbâi, și o să le leg pe CapCut. Așa că dați un subscribe, un like, un share ca să vadă și prietenii voștri. Păi eu am fost Inimatias, dacă pot să zic așa. Mi-am pus deci vă întrebați de ce mi-am pus Inimatias. Pentru că îmi place cum sună. Doar îmi place cum sună, dar în realitate mă cheamă Matias. Adică simplu. Sau puteți să-mi spuneți Mati în comentarii, bă. Îmi dau acum coperna în cap, așa, flutur o pernă. Da. Păi cam atât a fost cu acest videoclip. Dați like, subscribe, share, am mai zis o dată asta. Păi, da, salutare!